Salutare, oameni buni, eu sunt Dr. Mihail și astăzi vreau să vorbim despre băuturile energizante și ce poate să-ți facă excesul atunci când bei prea mult energizant. Băuturile energizante reușesc să ne dezamorțească doar pe moment. Pe termen lung ne afectează serios organismul. În plus, sunt pline de conservanți, zahăr și îndulcitori, arată un studiu al Asociației Naționale pentru Protecția Consumatorilor. Acum aceste băuturi par să fie demonizate în ultima vreme și vreau să înțelegem din start că nu există, cu câteva excepții, nu există alimente bune sau proaste sau băuturi bune sau proaste. Ok, țigările sunt proaste, alcoolul este foarte rău pentru sănătate, dar în rest, când vorbim despre un aliment sau o băutură, contează foarte mult contextul și cine le consumă. Dacă ești un atlet care n-a mâncat de 24 de ore și urcă pe munte și care are o greutate în spate și nu mai are resurse să urce, nu mai are glicogen în mușchi, corpul lui începe să-i topească mușchii ca să folosească aminoacizii, să-i convertească în glucoză, să-i dea energie. Pentru acel om, pentru acel atlet, energizantul poate să fie efectiv un elixir salvator. Este fix de ce are el nevoie atunci când urcă pe munte. În schimb, pentru un copil de 15 ani care stă în bancă și consumă 2 litri de energizant pe zi, acel energizant este o travă pură și poate să fie chiar fatal, cum am văzut din păcate în ultimele zile. Acum, ce este energizant? Este fix ceea ce spune că este. Este o băutură care îți dă energie. Doza însă și contextul pot transforma această băutură din medicament în o travă. Acum hai să vorbim despre ingredientele de bază din orice energizant. Le-am luat pe toate la rând și majoritatea au ca principale ingrediente taurină, carnitină, vitamina B12, tot felul de aminoacizi, tot felul de minerale, zahăr și cafeină. Hai să începem cu taurina. Taurina este un aminoacid care nu face mare lucru în corpul tău. Pe acesta îl găsești în carne. Taurină luăm din carne de pui, carne de curcan, ton, vită. Deci, teoretic, în fiecare zi când mănânci, tu ai un surplus de taurină pe care o găsești și într-un energizant. Același lucru putem spune despre carnitina, care teoretic te ajută să arzi mai multe grăsimi. Această carnitină o găsim în produse de origine animală, în special în carne roșie. Deci, în fiecare zi când mâncăm, noi consumăm și taurină și carnitină. Și aceste două produse, chiar dacă avem un exces de aceste produse din energizante, ceea ce este greu de crezut, nu vor face mare lucru în corpul tău și nu vor avea efecte adverse asupra corpului în cele mai multe cazuri. Bineînțeles, vitaminele, mineralele și alți aminoacizi din aceste băuturi nu o să facă mare lucru și n-au, din păcate, un beneficiu dovedit pentru sănătate. Principalele ingrediente la care ne referim însă atunci când vorbim despre un energizant este în primul rând zahărul, care, da, din nou, nu este bun sau rău. Cum ziceam, dacă mergi pe munte și nu mai ai resurse sau trebuie să alergi un maraton și bei un energizant care are 12 grame de zahăr la 100 de mililitri, probabil acel zahăr nu te va afecta. În schimb, dacă tu stai pe loc și bei energizant, bei să zicem 2 căni de 500 de mililitri de energizant, adică 1 litru de energizant. Într-un litru de energizant o să ai 120 de grame de zahăr, adică 2/3 dintr-un pahar. Ia un pahar din bucătărie, umple-l cu 2/3 de zahăr și ăla este zahărul pe care tu îl bei. Dacă tu stai pe loc, el nu o să-ți dea energie, o să facă fix opusul. El se va absorbi foarte rapid în sânge, îți va crește foarte mult glicemia, adică nivelul de zahăr din sânge, ceea ce corpului tău nu-i place și corpul va reacționa cu foarte multă insulină. Acea insulină o să scadă și mai mult zahărul din sânge și te va duce în hipoglicemie. Asta o să-ți dea o senzație de amețeală, de oboseală, de tremur, de transpirații poate și o să-ți dea o senzație de foame și de sete. Ăsta este cercul ăsta vicios prin care atunci când bei un energizant pentru energie și stai pe loc, o să obosești de fapt, nu o să-ți dea energie, o să obosești în următoarele ore, o să ți se facă din nou foame și sete și o să vrei din nou să bei acel energizant și o să vedem și ce efect are cafeina în același proces. Deci zahărul ăla în exces, da, este rău, dar este rău pe termen lung. Zahărul acela creează o inflamație cronică în corp și zahărul acela în exces o să te predispună în timp la boli cronice precum obezitate, diabet, sindrom metabolic, ficat gras, boli cardiovasculare și tot așa. Deci da, consumul de zahăr din energizant nu este bun, dar este echivalent cu zahărul pe care îl găsim în cola, în Pepsi, în Prigat, în 7-Up și în orice alt suc acidulat și dulce pe care îl găsești în comerț. Hai să vorbim însă despre principalul răufăcător în cantități mari dintr-un energizant și anume cafeina.
Și aici o să facem niște calcule foarte simple. Cafeina este un puternic neurotransmițător care se leagă de receptorii de adenozină și te face să fii mai alert, mai focusat, îți dă mai multă energie, te ajută practic să nu simți oboseala atunci când ești obosit. Cafeaua în general, care conține pe lângă cafeină alte sute de substanțe pe care nu le cunoaștem, îți dă energie, focus, putere de a memora, putere de a lucra când nu ești obosit și atunci când ești obosit, ea maschează acea oboseală și te ajută să te concentrezi mai departe, fix prin acest mecanism prin care ea se fixează de receptori de adenozină, care sunt niște metaboliți care se secretă în timp ce tu lucrezi și obosești sau când tu nu dormi. Deci cafeaua îți dă energie pe de o parte și maschează oboseala. Și asta în mare parte, nu doar, dar în mare parte datorită cafeinei. Pe lângă asta, cafeina îți crește frecvența cardiacă, adică viteza cu care bate inima ta, și cafeina îți crește și tensiunea arterială, tocmai pentru ca țesuturile tale să fie mai perfuzate și tu să poți să duci un efort pe care îl faci. Cafeina este foarte bună atunci când faci sport sau când îți începi ziua și ești adult, atenție, cafeina te poate ajuta. Și atenție, cafeina este bună într-o doză maximă recomandată pe care e bine să nu o depășim. Din nou, când vorbim despre cafeină, doza face diferența între medicament și o travă sau între beneficiu și efecte adverse pe care nu ți le dorești. Acum, hai să vedem care sunt recomandările generale pentru consumul de cafeină, fie el din cafea sau din ceai, prăjituri, ciocolată și orice alte produse sau alimente care conțin cafeină. Când vorbim de cafea, un espresso are undeva la 60 de miligrame de cafeină, iar un adult are voie să consume maxim 5 cafele pe zi. Peste 5 cafele pe zi apar efecte adverse de cele mai multe ori de natură cardiovasculară, adică probleme cu inima, probleme cu tensiunea arterială, probleme cu accidente vasculare cerebrale și așa mai departe. 5 cafele pe zi e doza maximă recomandată la adult. Asta înseamnă că un adult are voie să consume în medie maxim 300 de miligrame de cafeină într-o zi. Când vine vorba însă despre copii, recomandările variază. Foarte mulți pediatri și societăți mari de pediatrie recomandă 0 cafeină din cafea până la vârsta de 12 ani și maxim, dar maxim 100 de miligrame de cafeină la copii cu vârste între 12 și 18 ani. Deci până la 12 ani 0 cafeină, între 12 și 18 ani 100 de miligrame de cafeină, echivalentul cu un shot și jumătate de espresso. Alte entități, cum este Academia Americană de Pediatrie, recomandă în felul următor: copiilor între 4 și 6 ani să consume nu mai mult de 45 de miligrame de cafeină pe zi. 7 și 9 ani, limita recomandată este de 62 de miligrame pe zi. 10-12 ani, limita este de 85 de miligrame pe zi și 12-18 ani, 100 de miligrame pe zi. Și din nou te-ai gândit de ce ai recomanda un maxim de cafeină unui copil de 9 ani care nu bea cafea? Pentru că, cum am zis, există alte produse care conțin cafeină, nu doar în cafea, cum ar fi în ceaiuri, ciocolată, unele dulciuri, gume, tot felul de cereale și așa mai departe, sau tot felul de băuturi speciale, dulci, care conțin cafeină. Deci, cofeina o putem găsi și în alte surse și cam astea sunt limitele pe care nu e bine să le depășim și de regulă orice am mânca din comerț, de regulă nu o să depășească aceste limite recomandate de societăți de pediatrie. Deci în cantități mici, cafeina este ok pentru copii și repet, în cantități mici și atenție, limitele alea maxime nu înseamnă că trebuie să le atingem. Alea sunt limite maxime pe care nu trebuie să le depășim, dar e bine să stăm undeva într-o zonă optimă sub acele limite. Hai să vedem însă câtă cafeină consumă, să zicem, un tânăr de 15 ani, 45 de kilograme, într-o zi în care bea, după cum am văzut, 4 energizante de 500 de ml. În medie, 100 de ml de energizant vor conține 32 de miligrame de cafeină. O cană de 250 de ml de energizant va conține 80 de miligrame de cafeină aproximativ la majoritatea brandurilor de pe piață. O cană de 500 de ml de jumătate de litru o să aibă 160 de miligrame de cafeină. Astfel, un litru o să aibă 320 de miligrame și 2 litri, adică cât poate să bea un tânăr obișnuit de 15 ani din România, 4 căni de 500 de ml vor avea 640 de miligrame de cafeină plus 200 de grame de zahăr. Adică un pahar plin de zahăr. Un tânăr care consumă 4 căni de 500 de ml de energizant într-o zi consumă 640 de miligrame de cafeină. Hai să vedem care este echivalentul în cafea. Dacă un shot de espresso are aproximativ 60 de ml de cafeină, asta înseamnă că un tânăr de 15 ani care bea 4 căni de energizant
bea echivalentul a 10 shoturi de espresso pe zi, adică 10 cafele. Încearcă tu ca adult să bei 10 cafele într-o zi. Bineînțeles, glumesc, nu încerca asta. Eu în zile bune beau maxim 5 cafele și mă simt super energizat și uneori chiar sunt excitat dacă nu sunt odihnit sau nu sunt foarte activ. 5 cafele pe zi mă fac să mă simt că am băut prea mult. Dar cum ar fi să bei 10 cafele pe zi? Sau imaginează-ți că ai da acelui tânăr să bea 10 cafele într-o zi. Ar fi aproape imposibil. Probabil că ar bea prima cafea cu plăcere, probabil că la a doua cafea s-ar agita, probabil că la a treia cafea și-ar da seama că e o greșeală că a băut a treia cafea. Dar atunci când această cafeină este ascunsă într-un ambalaj care te anunță foarte sumar pe spate câtă cafeină are acel suc, când e plin de zahăr și de arome care te păcălesc, e foarte simplu să nu-ți dai seama și să întregi măsura în așa fel încât tu, fără să-ți dai seama, să bei echivalentul a 10 cafele într-o zi. Gustul dulce al acelei băuturi, dependența de zahăr, ai băut, faci hipoglicemie, vrei din nou, efectul diuretic al cafelei, te deshidratezi și vrei să bei din nou, toate astea sunt practic un cerc vicios care te aduce la următoarea cană de suc. O bei, este dulce, te hidratezi aparent, acea cafeină care e diuretic te face să scapi de acel lichid, deci te deshidratezi, ți se face din nou sete să bei ceva pentru că te-ai deshidratat. Faci hipoglicemie pentru că ai băut deja prea mult zahăr și pancreasul tău a suprareacționat și ți-a scăzut practic glicemia. Deci practic ți se face din nou foame, ți se face din nou sete după acel suc și tu ți iei încă un energizant care este frumos colorat, pe care nu scrie mare să fie evident că n-ai voie să bei mai mult decât poate unul pe zi, te duci din nou la magazin și îți cumperi această băutură ieftină, dulce, care îți dă și mai multă cafeină, anume 160 de miligrame într-o cană de 500 de mililitri. Și astfel ajungi ca adolescent să bei 10 cafele în fiecare zi. Iar efectele pot fi devastatoare. În primul rând, creșterea tensiunii arteriale de la o vârstă fragedă. Efort mare pentru inimă, o frecvență cardiacă crescută, inima bate tare, bate repede și în gol. Pe lângă asta, prea multă cafeină poate să ducă la demineralizarea osoasă, fix când ai nevoie de creșterea oaselor. Astfel, acest consum exagerat de energizant în fiecare zi te afectează cronic și poate să ducă, din păcate, la o supraîncărcare a inimii și combinat cu țigări, toxine din țigări și alcool poate fi fatal pentru un adolescent. Un alt risc care poate să apară este aritmia. Inima ta nu mai bate în ritm sinuzal fix așa cum ar trebui să bată, ci are palpitații, are aritmii. Asta poate să pună inima în pericol. Și dacă suprapui asta peste un tânăr care poate are deja o problemă cardiacă de care nu știe, care fumează, care poate a băut și ceva alcool, 10 shoturi de espresso pe zi din acele energizante, din nou, repet, poate fi în mod real, fizic, biologic, fatal pentru acel corp. Pe lângă asta pot apărea afecțiuni ale sistemului nervos. Băuturile energizante pot provoca insomnii, anxietate, nervozitate și tremur. Iar în cazuri extreme pot provoca chiar și convulsii. Pot duce chiar și la probleme psihice. Băuturile energizante pot crește riscul de depresie, anxietate și tulburări de comportament. În final, ce vreau să înțelegem este că nu există băutură energizantă bună sau rea. Contează cine o consumă și în ce context. Cum am început acest video și am spus că dacă ești un sportiv care urcă în munte sau faci un efort extrem și ai nevoie de ceva care să-ți dea energia pe care tu deja ai consumat-o, de care ai nevoie în continuare să o consumi și vrei să o consumi în formă lichidă, energizantul acela poate fi cea mai bună chestie pentru tine. Dacă în schimb ești tânăr și stai pe bancă și pur și simplu bei un suc pentru că ți se pare ție că îți dă energie și are un gust bun, atunci lucrurile pot foarte simplu și foarte ușor degenera și te gândești, wow, dar de ce? N-are părinți copilul ăla să-l educe părinții? Cine să te mai educe la 14 ani? Când tu stai afară, când ai banii tăi de buzunar, când poți să cumperi la liber acele băuturi energizante și poți, fără să-ți dai seama, efectiv, fără să-ți dai seama că tu bei 10 cafele pe zi, să bei 2 litri de energizant, crezând că asta o să te facă mai energic, când de fapt el face fix opusul și te pune într-un astfel de pericol. Ăsta a fost materialul despre băuturi energizante. După cum ați văzut, nu conțin niciun fel de chimicale care să te omoare, dar mecanismul este extrem de simplu. Este pur și simplu o maximă supradozare de cafeină. Cum ziceam, un tânăr între 12 și 18 ani are voie să consume maxim 100 de miligrame de cafeină pe zi. 600 înseamnă de 6 ori mai multă cafeină decât corpul acela poate să ducă. Well, dacă mai aveți întrebări, lăsați-le jos în comentarii. Dacă aveți alte propuneri de subiecte, jos în comentarii. Iar eu vă mulțumesc pentru atenție. Pe curând!